ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit la Jamila Weekend Specials, unde pregătim împreună rețete delicioase pentru mesele în familie. Astăzi vă propun o rețetă de șuberec de miel, niște plăcinte turcești absolut delicioase. Și voi adăuga boiaua de ardei dulce și piperul negru măcinat, ambele de la Delicat. Aceste condimente sunt de foarte bună calitate, boiaua are țara de origine Spania, iar piperul Vietnam. Plăcintele turcești șuberec cu carne de miel sunt gata, după cum puteți vedea sunt foarte moi și au suficientă umplutură. Pentru această rețetă vom avea nevoie de o ceapă mărunțită la robot, 600 de grame de făină, 400 de grame de carne tocată de miel, o lingură de boia de ardei dulce și una de piper negru, ambele de la Delicat, 10 grame de praf de copt, 100 de grame de iaurt, o lingură de oțet, 300 de ml de apă, 50 de ml de ulei și puțină sare. Pentru început ne vom ocupa de aluat, așa că voi pune făina într-un bol încăpător. Voi face în mijloc o adâncitură și voi adăuga sarea, praful de copt, uleiul, oțetul și iaurtul. Voi începe să frământ și voi adăuga apa puțin câte puțin, cât să obțin un aluat. Când aluatul s-a format, îl voi scoate din bol și îl voi frământa pe blatul de lucru pentru aproximativ 10 minute. La nevoie, mai putem adăuga puțină făină dacă aluatul este prea lipicios. Când aluatul este gata, cam așa va trebui să arate, trebuie să fie moale, suplu și foarte puțin lipicios, cât să nu se lipească de mână. Îl voi pune acum într-un bol pe care l-am presărat cu făină și îl voi lăsa să se odihnească cât timp ne vom ocupa de umplutură. Pentru umplutură vom pune carnea într-un bol încăpător pentru a o putea amesteca. Eu am aici carne de miel, însă puteți folosi orice fel de carne tocată doriți. Peste carne voi adăuga ceapa mărunțită la robot. Puteți să o și răzuiți foarte fin. Voi condimenta apoi cu sare și voi adăuga boiaua de ardei dulce și piperul negru măcinat, ambele de la Delicat. Aceste condimente sunt de foarte bună calitate, boiaua are țara de origine Spania, iar piperul Vietnam. Amestecăm foarte bine totul. Când umplutura este gata, va trebui să arate cam așa. În continuare, voi modela biluțe de aproximativ 60 de grame din aluat. Vom întinde fiecare biluță de aluat. O întindem cât de subțire putem. Pe o jumătate din această sferă vom pune cam o lingură de carne tocată. O întindem bine cu mâinile. Umezim aluatul foarte bine pe margini pentru a-l sigila. Și vom plia aluatul peste carnea tocată. Presăm bine cu degetele. Și voi tăia extremitățile pentru a-i da o formă frumoasă. Și cam așa va trebui să arate un șuberec cu carne de miel. Îl las deoparte și voi continua să fac același lucru. Pentru a prăji șuberecul, am pus ulei la încălzit într-o tigaie, iar acum voi pune fiecare plăcintă în parte. Le voi lăsa să se prăjească pentru 3-4 minute la foc mediu.
Le întoarcem destul de des pentru a se rumeni uniform. Când plăcintele turcești s-au rumenit, le putem scoate și le punem pe prosoape de hârtie pentru a absorbi uleiul în exces. Voi continua să prăjesc plăcintele până le voi termina pe toate. Dragii mei, plăcintele turcești șuberec cu carne de miel sunt gata. Le-am lăsat să se răcească puțin înainte de a le servi, asta pentru a se înmuia și a fi foarte gustoase. Haideți să vă arăt și una să vedeți cum arată și în interior. După cum puteți vedea, sunt foarte moi și au suficientă umplutură. Sper din suflet să încercați și voi aceste plăcinte cu prima ocazie și să vă placă. Aluatul este fraged, umplutura este absolut delicioasă și merg perfect cu un pahar de airan rece. La revedere!